Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vă prezint o rețetă de varză la Cluj. Pentru stratul de varză ne trebuie 1 kg de varză murată tocată, 2 cepe mari tocate, 2 linguri cu pastă de tomate, 70 de ml de ulei, o linguriță cu cimbru, o foaie de dafin și piper. Pentru stratul de carne și orez ne trebuie 800 de grame de carne tocată de porc, 2 cepe mari tocate, 100 de grame de orez pe care l-am spălat, 2 linguri cu pastă de tomate, 1 litru cu apă, o linguriță cu boiat de ardei dulce, jumătate de linguriță de cimbru, 50 de ml de ulei și sare. Am pus o cratiță pe foc în care punem cei 70 de ml de ulei. Așteptăm să se încingă. Apoi adăugăm ceapa, amestecăm și o lăsăm până ce se înmoaie. Mai amestecăm din când în când. Între timp, pentru a fierbe orezul, punem o cratiță cu apă pe foc și așteptăm până ce apa începe să clocotească. După ce s-a înmuiat ceapa, adăugăm varza, amestecăm și o lăsăm cam 5 minute, amestecând din când în când. Apoi punem 2 căni cu apă peste varză, foaia de dafin, cimbrul și piper proaspăt măcinat. Amestecăm. Acoperim oala cu capac și lăsăm să fiarbă cam 40 de minute. Ne ocupăm de carne. Punem o cratiță pe foc în care punem cei 50 de ml de ulei și așteptăm să se încingă. Acum adăugăm ceapa. Punem puțină sare peste ceapă, cam o jumătate de linguriță. Și amestecăm. O lăsăm până ce se înmoaie. Între timp, apa pentru orez a început să clocotească, așa că punem orezul. Și îl lăsăm cam 10 minute. Mai amestecăm în varză din când în când. Când ceapa s-a înmuiat, adăugăm carne. Și o lăsăm să se călească puțin, amestecând din când în când. Lucrăm la 3 focuri acum. Avem grijă și de carne, amestecăm în ea din când în când. Și în varză la fel, avem grijă și orezul să vedem dacă s-a fiert sau nu. După 10 minute orezul s-a fiert, așa că îl vom lua de pe foc și îl vom scurge de apă. După ce l-am scurs, îl lăsăm în strecurătoare până ce îl vom folosi. După ce carnea s-a călit puțin, adăugăm o cană cu apă peste ea, punem cimbrul, pasta de tomate, mai adăugăm puțină sare, avem grijă la sare,
Pentru că s-ar putea ca varza să fie prea sărată și atunci nu este bine. Dacă aveți varza mai nesărată, adăugați mai multă sare, în funcție de cum vă place. Amestecăm și o lăsăm cam 10-15 minute, până ce fierbe carnea puțin. Carnea nu trebuie să fie fiartă chiar complet, pentru că o vom băga la cuptor. Se mai gătește și acolo. După 10 minute stingem focul la carne, adăugăm boiaua, amestecăm și apoi punem orezul fiert peste carne. Amestecăm cu grijă să nu sfărmăm prea tare orezul. Dăm cratița deoparte și ne ocupăm în continuare de varză. Dacă vedem că nu mai are lichid suficient, mai adăugăm puțină apă călduță. Amestecăm. Acoperim și lăsăm să fiarbă în continuare. După 40 de minute, punem bulionul peste varză sau pasta de tomate și amestecăm. Mai lăsăm cam 3 minute. Amestecăm din când în când. Apoi stingem focul și punem și varza pe blatul de lucru lângă carne. Ungem tava care va merge la cuptor cu puțin ulei. Punem jumătate din cantitatea de varză. Îndepărtăm foaia de dafin. O nivelăm. Apoi punem carnea cu orezul. Nivelăm bine. Apoi restul de varză. Și nivelăm. Punem tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După o oră varza la Cluj este gata, așa că o vom scoate de la cuptor. O lăsăm să se răcorească puțin, apoi o putem servi.
Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!